Astăzi vom încerca să facem și să vă arăt câteva idei și modalități prin care puteți să susțineți examene sau teste de prezentare a treia sau de alt tip. Pentru aceasta am să intru direct în campusul virtual și am să vă arăt exact cum se poate face acest lucru. Okay. Vă rog să-mi spuneți dacă toată lumea vede bine această înregistrare, această modalitate. Da. Mic. Se okay. Vede mic. Se vede mic? Vreți să-l fac puțin mai mare? Da. Hai să vedem dacă reușim. Dacă se poate. Da, da, pot să încerc. Singura chestie că s-ar putea să am probleme la un anumit moment, să trebuiască să revin, fiindcă... Se vede bine. Acum se vede, da? Da, bun. Da, mulțumim. Am să fac toate exemplificările în cursul de tutoriale profesor și n-am să mai revin asupra anumitor pași pentru ca să nu, să revenim asupra lucrurilor care le găsiți în alte webinarii. Pentru a vă putea arăta cum se întâmplă acest lucru, am să vă indic un document care este documentul care se află exact aici, l-am pus foarte sus, ca să zic așa, și care este modul de realizare examen online, în care am descris câteva modalități prin care se poate realiza și am să încerc să, nu știu, să vi le prezint cumva pe fiecare dintre ele. Prima este oral prin videoconferință. Deci există posibilitatea să se dea un oral prin videoconferință, printr-o sesiune care este creată în Zoom, în Microsoft Teams, în absolut orice doriți dumneavoastră, în care vedeți studentul, îi puneți întrebări și el trebuie să vă răspundă. Sau în care dați niște subiecte navas personalizate, indicate fiecărui student, prin posibilitatea, acest lucru se poate face prin alegere, prin choice, în care fiecare student să primească un singur subiect pe care îl dorește, pe care, mă rog, îl indicați, sau puteți să le trimiteți efectiv prin mesaj fiecare student un alt subiect, să facă o prezentare pe acel subiect și după aceea să răspundă la întrebări. Deci sunt mai multe modalități, este un fel de examen oral care are, să zicem, destul de mare succes în mediul online, când sunt mai puțini studenți. Deci dacă aveți, nu știu, 100 de studenți sau 200 de studenți sau sunt studenți din anii mici, este puțin mai dificil. Examen oral nu e ușor de dat de către studenți, mai ales în această variantă în care ei nu vă văd, nu știu de dumneavoastră. Adică, mă rog, și dacă vă văd, e totuși o barieră tehnologia în a se simți confortabil absolut toată lumea. Dar există și posibilitatea prin care dumneavoastră să dați examene, cum să zic, individuale pe subiecte pe care să le comunicați atunci, pe care să discute studenții și în care chiar să poată să deseneze ceva. Există, așa cum ați văzut în whiteboard, posibilitatea ca un ecran așa pe care să se scrie în Zoom, în care ei pot efectiv să deseneze ceva sau să facă sau să scrie ceva. Bineînțeles că există o limitare puternică aici de tehnologie. Dacă studenții au acces la un calculator bun, dacă pot să scrie efectiv acolo, dacă au un mouse bun sau un touchpad bun, deci sunt un pic limitări de tehnologie, nu vă indicăm atât de mult, decât în condițiile în care știți că studenții au acces la tehnologie. Această modalitate noi o recomandăm în special acum pentru prezentarea a treia, unde sunt puțini studenți, da? Și, bineînțeles, pentru studenții de la master. Nu revin din nou rugămintea, de fapt nu rugămintea, cred că deja a intrat ca și regulă a Universității Politehnica din Timișoara, este ca în principal, mai ales pentru prezentarea a treia, să fie pentru studenții din an terminal. Deci ei sunt prioritari. Chiar dacă sunt examene, să zicem, din ani mai mici sau așa ceva, deci... Ținta Politehnicii este să încerce să susțină examenele de licență și de disertație cât se poate de aproape conform calendarului, dacă nu chiar conform cu calendarul. Deci ei au prioritate la absolut toate activitățile. Cealaltă modalitate este scris online cu subiecte individuale, cum am scris aici, și completare de examen online.
Adică, dumneavoastră dați examen printr-un test, printr-un quiz sau cu subiecte generale în pagină și lucrare. Am să vi le arăt pe amândouă astăzi, dar în același timp îi rugați pe studenți să se conecteze la o sesiune video prin care îi vedeți. Deci, dumneavoastră stați și vă uitați, îi supravegheați pe studenți în timpul în care ei dau testele. Deci, testul se dă la o anumită oră, testele devin fie că sunt quiz-uri, fie că sunt pagină sau lucrare, la o anumită oră disponibile pentru un anumit timp dat cât durează examenul și dumneavoastră vedeți efectiv studenții. Deci îi așteptați, îi vedeți, îi vedeți ce scriu, puteți să-i observați dacă, nu știu, se duc în altă parte. O să știu comentariile. Nu este fully proof, deci nu este valabil complet că nu poți să se uite altundeva, că nu poți să aibă mai multe taburi deschise, depinde de cât sunt de isteți și de bun, să zicem, studenții sau câte foi au în față. Dar și subiectele trebuie să le gândiți încât mai degrabă să le testați, nu știu, partea de creativitate, de a găsi soluții, nu neapărat partea numai de reproducere. Da? Fiindcă reproducerea, mai ales în inginerie, o lecție care eu am învățat-o, să zicem, în ultimii 25 de ani de când am terminat facultatea, nu m-a ajutat atât de mult. M-a ajutat mult mai mult că am putut să găsesc soluții și că am știut imediat unde să caut și să discern dacă un răspuns este corect, nu este corect și care este soluția cea mai bună pentru mine. Deci poate că ați putea să încercați să le dați probleme, situații în care să facă astfel. Am să vă arăt mai întâi cum se face acest lucru prin lucrare. Deci cum se poate da examenul efectiv prin lucrare. Am să merg înapoi în cursul de tutoriale pentru profesor. Am să-mi activez modul de editare. Am să vă rog să nu faceți și dumneavoastră simultan cu mine pe campusul virtual. Erau 550 de user la 11 online și deja sunt mici probleme. Băieți, tot aud, puteți să puneți toate microfoanele pe mut, mai puțin al meu, vă rog frumos, mulțumesc. Da, o să le pun eu imediat, s-ar putea să te pun inițial și pe tine pe mut, dar te scot imediat înapoi. Mulțumesc. Gata. Bun, mulțumesc mult de tot, Silviu. După cum vedeți și după cum știți, deja în toate secțiunile acestea, webinarile acestea, am mai mulți colegi de-ai mei care mă ajută. Astăzi este Silviu Verci cu Vlad Mihaiescu și care participă împreună cu mine la acest exemplu și la acest seminar. Da? Ce am să încerc să fac acum? Da? Am să încerc să vă arăt cum se poate adăuga o lucrare și cum această lucrare poate să fie folosită pentru un examen. O să merg la adaugă activitate sau resursă. Da? Voi căuta și voi selecta lucrare și voi seta această lucrare pe care am să numesc acum examen P3, da? La modul general, și în care voi face o descriere. Aici susțineți lucrarea. Ok? O voi face disponibilă, să zicem, de acum, deci o voi face de astăzi de la ora 11, să zicem, și până la ora 12 astăzi, disponibilă. Ok? Și voi lăsa și această posibilitate ca să-mi aduc aminte când să le dau note și sper că mâine, dacă nu, marți, o să facem și modulul de note. Și voi activa și această parte cu cut-off date, adică când el efectiv nu mai este disponibil pentru nimeni. Dar am să o fac un pic mai târzie decât termenul de predare. Și întotdeauna în funcție de cât aveți timpul care dumneavoastră îl definiți că trebuie să fie pentru toată lumea. Încerc să spun doar o secundă. Auziți? Mi-a sunat telefonul, îmi cer scuze. Da. Da, bun, perfect. Mulțumesc mult de tot. Îmi cer scuze. Deci revin.
De ce este important să aveți un termen de predare? Deci o perioadă pe care dumneavoastră o gândiți că un student trebuie să dea examenul, ziceți că într-o oră trebuie să scrie ce are de făcut și să vă predea. Nu le dați subiecte foarte multe pentru examen de 3 ore. Puteți să-l împărțiți în două părți examen dacă doriți, fiindcă nu este atât de simplu și e mult mai, mai ușor să plagieze, să copieze. Pentru că la examenele lungi poți să aibă timp să mai caute, să se discute între ei, să se sfătuiască. Subiecte scurte, directe, care să le poată rezolva ușor și care, cum am zis, nu necesite poate atât de mult partea de reproducere. Întotdeauna cut-off date să fie mai lung, părerea mea este cu cel puțin jumătate de oră, decât termenul pe care dumneavoastră îl socotiți pentru predare. Cut-off date înseamnă momentul când nu mai poate nimeni să mai completeze nimic. De ce? Așa cum ați văzut și dumneavoastră, există probleme. Nu poate imediat oricine să se conecteze online. Nu este o posibilitate doar de un minut. Ieri a fost, de exemplu, de la ora 18, concursul de matematică alaș dedicat elevilor de liceu. Au fost 620 de elevi de liceu online, dar timpul în care ei au intrat a fost de 14 minute. Deci ei le-a luat 14 minute la toți să se conecteze și să înceapă testul. Deci nu vă bazați că toți odată intră la aceeași oră. Vedeți că și pentru dumneavoastră e dificil acest lucru. Ok? Și acum vine partea mai interesantă, tipurile de răspuns. Dacă le spuneți să trimită fișier, aceasta este valabil când le-ați dat problema sau subiectul, mai ales la matematică sau la alte discipline unde trebuie să deseneze, să scrie formule și puțin mai dificil să facă acest lucru în online, mai ales dacă nu au un software dedicat. Dacă știți software care le puteți indica studenților, chiar dacă are, să zicem, sunt cu licență și dau ca o variantă de student de 30 de zile de test, indicați-le studenților, dar lăsați-le și timp să exerseze în ele ca să poată să finalizeze, să zicem, examen sau teste și faceți tutoriale anume pentru ei, arătați-le exact cum să folosească acele softuri. Dacă nu ați realizat până acum acest lucru la un alt curs sau n-ați făcut în timpul acestui semestru acest lucru. Trimiterea aceasta de fișiere este foarte bună când le dați un subiect, să zicem, la ora 12, la ora 11 fix, și după aceea ei trebuie să-l scrie pe hârtie și le solicitați să fie să-l scaneze, fie să facă poză cu telefonul și să-l încarce direct aici până la o anumită oră. Este o variantă destul de bună de a da examen, mai ales dacă e și supravegheați prin videoconferință în timp ce fac acest lucru, posibilitatea de a copia și de a plagia scade. Deci este aproape, pot să vă spun, similară cu cea care se întâmplă într-o sală de examen unde sunt foarte mulți studenți. Deci asta nu zic numai eu, o zic și studiile care au făcut acest lucru. Deci puteți să faceți și acest lucru. De asemenea, puteți să le cereți să scrie un text online în timp real. Dacă au numai de scris un text scurt, dacă le dați mai multe subiecte, puteți să creați pentru fiecare dintre ele o lucrare specială, să dureze, nu știu, jumătate de oră sau 20 de minute posibilitatea de a se scrie. Se poate face acest lucru și cu testul Griller, vă arăt și acolo, deci sunt mai multe posibilități prin care puteți să faceți aceasta. Dar neapărat, această variantă vă permite să și scrie comentarii sau să scrie ceva la ele sau să le scrieți acest lucru. Puteți să puneți și o limită de cuvinte la acest text online, am să le las pe amândouă ca să le puteți vedea. Din nou, acum, nu aveți nevoie de un număr maxim de fișiere, de maxim 3 sau așa ceva. De asemenea, definiți cât este limita maximă de încărcare și aici o să revin la sfârșit să vă arăt cum mai puteți să modificați limitele pentru fiecare curs. Am arătat acest lucru la începutul săptămânii trecute, îl voi arăta din nou. Foarte important este tipul de feedback, fiindcă este foarte important să le dați un răspuns, o evaluare studenților. De aceea, standard, veți vedea că aveți partea aceasta de comentarii de feedback, care vă va permite să scrieți un text efectiv în timp real în platformă, dar puteți de asemenea să și aveți fișiere de feedback, adică să încărcați, descărcați, de exemplu, problema, lucrarea, o corectați, nu știu, cu roșu, îi faceți din nou poză și o încărcați înapoi sus în campus ca să vadă studentul ce a greșit. Da? Într-adevăr, e mult de lucru, știu că mi s-a zis, da, este, asta este, nu e la fel de simplu, poate ca și în față în față. De asemenea, comentariul inline este bine să se lăsați pe da, fiindcă acest lucru permite ca la fiecare student să răspundeți direct.
din nou, setările răspunsului, părerea mea este să le lăsați așa. Singurul lucru care puteți să-l faceți este dacă încercările sunt disponibile din nou. Deci ei pot să mai submită, să mai trimită lucrarea eventual mai târziu. Și am să vă arăt aici la partea de notă, în care să, el este setat așa, puteți să lăsați exact așa, în care să existe puncte maxime 10. Asta înseamnă că fiecare dintre aceste lucrări, fiecare acest examen, poate să strângă nota 10, de exemplu. Și metoda de notare o alegeți, notare simplă, directă, e modul cel mai simplu și cel mai clasic prin care facem noi notare. Deocamdată nu putem să alegem nicio categorie de notă, am să vă arăt notele într-o altă sesiune, cum se pot face categorii de notă, încât chiar calculele finale de notă să fie realizate în campusul virtual. Blind marking, am mai spus acest lucru, înseamnă că nu vedeți cine este studentul care a răspuns la acel subiect, la acea lucrare. Deci dacă îl selectați cu nu, atunci înseamnă că vedeți numele studenților. Dacă îl selectați cu da, nu veți vedea numele studenților care răspund la acea, să zicem, lucrare. Și, bineînțeles, mai sunt aici, astea le lăsați așa cum sunt, sunt legate de alte tipuri de lucrări. Și acum am să zic, salvează și afișează, sper că am pus bine datele și orele. Și am să-l rog pe colegul meu Vlad, în momentul în care examenul P3 este disponibil pentru el, să submită un răspuns. Vreau să vă arăt cum se poate face comentarii direct la el. Așteptam un piculeț, așteptam ca Vlad să finalizeze acest lucru, îi va lua probabil un minut sau două. Până atunci vreau să vă zic că această modalitate de a submite lucrare în online este cea mai bună variantă pe care vă recomand atunci când studenții trebuie să facă ceva, nu scriind și nu răspundând la un test grilă sau ceva. Când nu puteți să asimilați examenul dumneavoastră cu un test grilă. Când trebuie să scrie o problemă, când trebuie să facă ceva, da? Vlad a trimis răspunsul, după cum vedeți am un răspuns aici și îmi zice că a fost trimis unul și că trebuie să fie notat și îmi spune cât timp mai există din acest răspuns să-l facem și, bineînțeles, care este situația acestora. Și am să mă duc pe vezi toate răspunsurile ca să vedeți că puteți să vedeți efectiv toate răspunsurile și absolut pentru toată lumea, da? Și cea a lui Vlad, fiindcă a fost sumisă, este prima pe care o văd. Din păcate, vedeți puțin mai prost acum ecranul, fiindcă e mărit la 140%. Da? Dar altfel, dacă rămâneți pe ecranul nostru, veți putea să vedeți toate numele, toate notele, absolut totul mult mai ușor. În această fereastră, fiindcă am fost întrebată, se navighează stânga-dreapta în interiorul ferestrei. Deci nu vă speriați că nu vedeți tot. Mai există și mai mult în dreapta unde puteți să mai introduceți sau să faceți ceva. Făcând click pe acea lucrare, ea se salvează. Da? Deci poate să fie efectiv salvată și corectată și citită. Vlad a și răspuns aici și dacă fac click pe această, să zicem, acea lupă de acolo, el se mărește și pot să citesc cum îi zice, un răspuns pe care el l-a creat. Mergând înapoi, doar o secundă, sunt 963 de studenți înrolați în acest tutorial și trebuie să aducă tot timpul să vadă dacă n-a mai submis cineva ceva sau așa ceva. În momentul acesta am posibilitatea să-i dau notă. Deci voi putea să-i scriu aici notă, da? Doar puțin. Da? Și voi putea să-i scriu efectiv nota. Deci voi scrie 10 și aici am posibilitatea să văd ce a scris el, chiar să-i corectez. De exemplu, să zicem, am să-i scriu ceva și am să-l marchez cu o altă culoare, cu roșu, ca să știe că ăsta este comentariul pe care eu îl am sumit, sau să-i trimit un fișier în care să-i comentez sau să-i arăt ceea ce a greșit el acolo. Dacă voi face parte de comentarii, voi face click pe comentarii, sunt comentariile pe care le pot scrie
și pe care el le va vedea doar acel student. Îi zic, salvează comentariul, el a fost salvat, apare exact și la ce oră și când. Și de aici, de la schimbă utilizatorul, pot să merg din utilizator în utilizator sau să-l selectez pe următorul, de exemplu. Opa, scuze, n-am salvat. Vedeți că vă întreabă ce bine, da? Ok? Și să văd ce a făcut următorul utilizator. Deci puteți să-i luați din acel click de notă, nu mai trebuie să vă întoarceți înapoi, să mergeți pas cu pas și să dați note pe fiecare lucrare. Nu e valabil doar pentru examen, e valabil pentru absolut orice lucrare care le-ați dat-o și care i-au sumis-o online. Deci în care trebuie să le dați o notă pe ceea ce au sumis, așa este corect, dacă studenții au lucrat ceva, să primească măcar o notă. Poate să fie, nu știu, a 10-a parte din nota finală, de exemplu, acea notă sau acea lucrare. Dar nu este corect ca ei să lucreze și să nu fie măcar notați, măcar cu foarte bine, măcar cu un comentariu, dacă nu chiar cu notă. Și să puteți să scrieți, cum să zic, comentariile și să le vedeți pas cu pas, unul după altul, pe fiecare dintre utilizatori. În momentul acesta eu am să mă întorc înapoi în acest, cum îi zice, curs de tutoriale pentru profesor și, ce scuze, am să vă arăt cum se vede nota în acest moment pentru, pentru Vlad. Și am să-l rog pe Vlad să fie pregătit să facă un share screen pe această parte, să arate cum vede el deja nota și comentariile realizate de mine. Deci, vedeți, în acest mod puteți să vedeți nota pe care ați dat-o la fiecare dintre ei, cât și comentariile, da? Comentariul pe care eu l-am adăugat, ce am spus, am zis că foarte bine, ce am răspuns. Aici, dacă voi face click, se va vedea efectiv comentariul meu cu roșu, dacă este un text pe care el l-a scris în timp, în timp real. Și acum am să fac stop share și am să-l rog pe Vlad să ne arate el cum arată din, de la el acest lucru. Vlad? Ok, bun, imediat. Ok, Vlad, mulțumesc. Da, deci după cum vedeți, în acest moment, Vlad se va căuta pe el ca să poată să vadă, să vă arate efectiv. În mod normal, studenții nu au acces la, dar eu fiind administrator văd toate notele, de-aia nu știu dacă se înțelege. Da, puteai să schimbi rolul, dar acum e prea târziu deja, trebuia să faci înainte. Du-te pe note, așa, și caută-ți, așa. Și acum, după cum vedeți, aici este nota lui Vlad la acest examen, cu răspunsurile mele și cu comentariile pe care eu i le-am pus. Dacă te vei duce, Vlad, un pic mai spre dreapta, se va vedea și partea de comentarii și absolut tot care îi apare studentului individual. Deci, în acest moment, Vlad este un student individual. Sunt toate activitățile pe care el ar fi avut să le facă ca și student în cadrul acestui curs și pe care le puteți vedea dacă au fost notate, cum au fost notate și la sfârșit apare și partea de notă finală. Am să vă arăt acest modul de note într-o altă sesiune. Îți mulțumesc foarte mult! Da, Vlad arată acum ca și student. Deci Vlad a arătat acum ca și student și a schimbat rolul și a arătat ca și student acest lucru. Deci această modalitate de a da examen este, cum am spus, valabilă pentru examenele care trebuie să scrie studenții ceva și să încarce ceva. Da? Așa cum ați văzut că Vlad a sumis un document pe care l-a putut vizualiza. Am să trec înapoi pe varianta de share screen și am să vă arăt o secundă. Ok? Da, se vede?
se vede de către toată lumea, perfect. Am să vă arăt acum din nou partea aceasta de vezi, toate răspunsurile sunt tot în aceeași zonă de lucrare, fiindcă o să spuneți ce trebuie să constat la fiecare student să-i fac click să le salvez. Vreau să le pot descărca pe toate, să le pot citi pe toate și după aceea să le pot da note eventual chiar în offline și numai să le trec după aceea în modulul de note, acele note. Puteți să mergeți, să faceți click pe, vedeți toate, să zicem, aceste note și cu, cum să zic eu, cu mergând la capătul paginii, da? O secundă, fiindcă aici sunt foarte mulți useri, am să încep eu să trebuia să fac într-un curs de test cu 2 sau 3 useri, că era mai simplu acest lucru, da? De asemenea, aveți aici câteva opțiuni. Deci, vedeți că puteți să ziceți să faceți lock submission, asta înseamnă că nu mai poate nimeni să le submită, sau să descărcați lucrările selectate. Da? Puteți să le selectați pe toate, deci este o opțiune sus care zice selectați pe toate și să faceți execute. Eu nu o să fac acum, că o să dureze mult, foarte mult acest lucru și le veți descărca. Pe fiecare dintre ele vor fi descărcate și le salvați dumneavoastră pe calculator și le puteți vizualiza de acolo. Am să vă arăt de unde puteți să selectați toți userii, doar o secundă să ajung înapoi sus. Da? De aici este selectează, fac click pe această, acest butonaj cu selectează și absolut toți userii sunt salvați așa și voi putea să salvezi toate răspunsurile la toți utilizatorii odată după ce s-a finalizat examenul sau dacă este o lucrare de laborator sau o altă activitate pe care le-ați dat-o studenților, astfel încât ei să puteți să le vedeți pe toate odată în offline, să nu trebuiască să stați tot timpul pe campusul virtual și după aceea doar la sfârșit să le puteți trece notele la fiecare dintre ele după ce le-ați dat notele în offline, adică în, pe calculator la dumneavoastră și ați verificat ceea ce au făcut fiecare și cum am zis, dacă sunt anumite lucruri, chiar să le scrieți comentarii pe anumite fișiere la unii dintre ei sau la toți și să le reîncărcați fiecăruia acele fișiere. Da? Aceasta este, așa cum am zis, această modalitate de lucru în care le dați examen de test de tip lucrare sau chiar pagină. Deci, efectiv, creați o pagină web în care ei efectiv să scrie text sub formă de wiki și în care puteți de asemenea să dați și testul de quiz și puteți urmări prin videoconferință. Nu e obligatoriu să urmăriți prin videoconferință, dar dumneavoastră considerați că nu e necesar. Ceea ce ei trebuie să realizeze, trebuie să realizeze cum ar veni cu cărțile pe masă. Mai dat și examen când eram studentă, recunosc că cel mai des când am făcut în Anglia, acolo aproape toate examenele erau, dacă nu era multiple choice, trebuia să dai cu totul, avea acces la absolut toată bibliografia, la toate cărțile, tu trebuia să decizi de ce ai nevoie și le dădea examenele. Aveai un timp de 3-4 ore în care trebuia să trimiți răspunsul și să-l submiți și nici măcar nu-l submiteam la cadrul didactic, îl puneam într-o cutie la secretariat. Și puteam să facem efectiv. E adevărat că la nivel de master. Deci, da. Dar vă spun sincer că examenele în care le dați subiecte la care îi trebuie să creeze sunt și, nu sunt ușor de creat, nu sunt ușor de gândit, dar sunt foarte interesante și pentru studenți și pentru cadrul didactic. Decât să citești poate 100 de lucrări cu aceleași răspuns, poate că e mai interesant așa. Dar asta e părerea mea, doar este o opinie pe care vă o sugerez. Cealaltă posibilitate este prin test grilă. Fie că îl faceți cu supraveghere prin videoconferință, sunt cadre didactice care deja au dat așa examen, mai ales la învățământ la distanță și cu frecvență redusă, sau îl faceți efectiv online și într-un anumit timp ei trebuie să-l dea și să-l finalizeze fără să-i mai supravegheați prin videoconferință. Acest lucru ține mai ales când sunt foarte temporizate întrebările și timpul în care ei trebuie să răspundă îi, cum să zic, bine delimitat. Întrebările sunt clare și știți sigur că pot să răspundă la el. Și am arătat această modalitate prin care se poate crea un test grilă și cum se poate, să zicem, scrie el și tot. Am să mă duc din nou în această parte de teste și am să încerc să vă adaug un alt test. Dacă asta este cel pe care pot să-l editez. Voi selecta acest test, da?
Și să sper să pot, să vedem, să-l fac, editează-te și să adaug niște întrebări la el. Da? Deci, după cum vedeți, am făcut, scuze încă o dată, să fie clar, editează test, nu editează setări. Setările le-am definite deja, mi-am făcut test, am arătat acest lucru vineri, am stat destul de mult și am explicat fiecare pas cum este. Vă rog să urmăriți acel webinar, cât și să urmăriți webinarul de realizare de test. Și voi adăuga doar o nouă întrebare. Această întrebare poate să vină din banca de întrebări sau o nouă întrebare. Voi face acum o simplă întrebare pentru a vă putea arăta cum se poate răspunde. Am arătat atunci și răspuns scurt și răspuns de tip opțiune multiple choice și de adevărat și fals, dar cum se poate face dacă doriți ca ei să încarce un fișier, da? Sau să încarce o imagine, da? Sau să facă anumite lucruri, cum să zic, acest lucru. De exemplu, am să le zic că vreau să scrie un eseu. Asta înseamnă că iau posibilitatea să răspundă ceva mai lung. Îl voi încadra în această întrebare, voi scrie că, scuze, că asta este întrebarea 5, parcă numărul 5 nu-l aveam. Aici e textul întrebării, nu știu, care sunt definițiile multimedia, de exemplu. Da? Ce tip de notă va primi pe acest punctaj? Dacă este 1 sau 10? Deci dacă sunt, cum să zic, asta e pe această întrebare, deci nu e pe tot testul. Deci dacă facem punctaj cu 1, trebuie să avem măcar 9 întrebări, da? Ca să poată să ia, nu știu, 9 și să-i dăm un punct din oficiu sau ceva de genul acesta. Sau 10 întrebări și trebuie să răspundă la toate 10. Deci această notă este nota implicită pentru acel punctaj, deci pentru acea notă și care poate să fie și 10 și la sfârșit să se facă o medie între ele sau ceva. Asta definiți acest lucru. Feedback-ul general, deci este, de exemplu, să-i spun căutați la pagina 8 din curs, da? Ca să știe de unde, la ce mi-a făcut referire, nu vede acest feedback decât în momentul în care a finalizat răspunsul de la întrebare. Și, bineînțeles, ce tip de răspuns vreau. Aici sunt mai multe posibilități. Este fiecare are mai multe posibilități. Acest tip de editor HTML vă permite să puteți să aibă o interfață de scriere similară cu aceasta. Dacă selectați cu selector de fișiere, acest lucru înseamnă că poți să și scrie așa, dar poți să și încarce ceva. Da? Deci poți să și încarce ceva acolo. Sau dacă este plain text, este text simplu, deci numai text, deci nu poți să facă nimic altceva decât să răspundă cât se poate de repede la text. E adevărat că această variantă cu text simplu, dacă trebuie, nu știu, da un examen, nu știu, la management sau la ceva unde trebuie să răspundă ceva mai lung, deci nu vreți să le dați un multiple choice, ci vreți să scrie ceva. Dacă le puneți cu plain text, cum așa se pare, așa zice statistica, se reduce posibilitatea de a fi copiat de undeva ceva și introdus. Depinde și de browser și de tot, nu este nici această variantă obligatorie. Da? Cam să vă arăt acum, de exemplu, eu am să copiez un răspuns de undeva și am să-l pun și îi ziceți cât de mare să fie zona de text pe care trebuie să o pună și ce fel de, să zicem, de obligativitate există. Există posibilitatea că ei trebuie obligatoriu să insereze un text. Și, de asemenea, eu nu am selectat ca această parte să fie cu atașamente. Dacă voi selecta pe aceasta, atunci voi putea să spun că permite un atașament și atașamentul obligatoriu pe care, attachmentul, să atașeze un fișier obligatoriu pe care ei trebuie să-l facă este unul. Și ce tip de fișiere pot să fie? Pot să oblig, de exemplu, mai ales dacă este, trebuie să-mi scrie o scurtă descriere de un program și să-mi încarce un program, pot să-i spun de ce tip să fie. JPG, orice, da? Dacă e document, docx, dacă e imagine, JPG, deci pot să și limitez tipul de fișiere care să fie alese și pot să aleg, după cum vedeți, dintr-o serie de tipuri de fișiere care sunt dedicate pentru tot felul de alte de activități care există, da? Și care sunt și descrise aici. Dacă doresc ca el să submită un fișier de un anumit timp, și voi, nu voi mai da, aici este informația for graders, aceasta este când corectează mai mulți, încât mai mulți să poată să știe care e răspunsul corect. Deci aici ar trebui să copiez răspunsul corect, încât dacă suntem
5 care corectăm acest exercițiu, această activitate, să nu răspundă nimeni greșit la ea. Voi face, salvează modificările și continuă editarea în acest caz, da? Ca să vedeți că efectiv toate răspunsurile sunt completate, sunt corecte și acum îi voi spune salvează modificări. Și voi avea această întrebare 5. Da? Voi salva acest lucru și voi încerca să fac acest test, să corectez, să realizez acest test 5, acest test din nou, ca să vedeți cum este el. A fost închis, da? Haideți să-l deschid din nou, că nu pot să-l fac. A expirat timpul lui. Da, o secundă. Merg la timing. Voi deschide, astăzi este 26 și îl voi deschide că pot să-l fac până la ora 12. Cât timp? Asta a fost realizat săptămâna trecută și a devenit disponibil doar atunci. Fac salvează și afișează și acum voi face, lansează textul. Îmi zice că are doar o oră și 10 să-l corectez. Voi răspunde, să zicem, corect la această întrebare. Astea sunt întrebările care au fost create vineri. Da? Voi răspunde greșit la această întrebare. Voi răspunde la această întrebare. Și aici, în această situație, am dat posibilitatea să se insereze mai multe documente și am să copiez doar o parte din răspunsul pe care l-am dat, că este răspunsul corect, ca să puteți să vedeți și cum puteți să faceți mai mulți odată simultan notarea, dacă cel care a creat acel test a scris și care este răspunsul corect, aproximativ corect, cel care este indicat din curs sau de altundeva și să fie valabil. Aș putea să încarc aici și un fișier, da, pe care, fiindcă am pus această posibilitate, dar o secundă, să îmi încarc și un fișier aici, da? El a fost încărcat și mi-apare acest fișier. Și voi zice finish attempt, deci eu îmi voi termina în această modalitate răspunsul. Îmi zice că am completat toate cele 4 răspunsuri, răspunsurile sunt salvate, cum sunt ca și student, da? Și îmi zice trimite tot și termină, deci nu mai pot să modific nimic la aceste întrebări din acel moment. Și acum voi vedea răspunsurile, deci ca și student le văd acum, da? Voi vedea efectiv care sunt definițiile și care este corect. Acestea sunt întrebările pe care le-am creat bine. Spune dacă e greșit și care e feedback-ul pe care l-am primit pentru fiecare dintre ele. De altfel, feedback-ul pe care l-am creat și aici este documentul. Da? Eu nu voi putea să văd dacă acest răspuns este corect, fiindcă acesta necesită notarea unei persoane. Deci nu este un răspuns automat ca peste tot. Deci în această modalitate eu nu am nota finală imediat la finalizare ca și student. Dar în acest moment eu voi putea să fac această verificare. Sper să rămân pe aceeași mă piculeț. Să trec de pe sper să reușesc, am făcut cu același cont și ca și student și ca și cadru didactic. Hai, te gândește. Cer scuze, durează să gândească acum. Cred că sunt mulți utilizatori în timp real. Vreau să vă arăt doar cum puteți să vizualizați mai mulți utilizatori acel răspuns indicat, care este corect și să dați notă pe el. Dar acum a înghețat complet. Da, am reușit. Perfect. Bun. Vedeți că îmi apare ca și student, îmi spune că nu este notat încă.
De ce? Pentru că nu am finalizat acea parte de notă finală ca și tutore. Și acum, dacă mă voi duce și voi, cum să zic, voi face click pe rezultate, scuze, da? Veți putea vedea aici că există posibilitatea să vedem absolut toate rezultatele. Voi face notează totul din nou. Continuă. Ah, nu mă mai lasă. Nu s-a terminat ora de finalizare a testului. Și nu puteți face notarea până când nu se termină ora de finalizare a testului. Să văd dacă pot cu notare manuală. Nu pot. O să revin asupra acestui lucru puțin mai târziu. Haideți să mergem înapoi la acest mod de realizare de examene, unde am să vă arăt și acest lucru, că puteți să faceți, a ultima variantă, subiecte individuale de examen, care pot să fie făcute complet individual, tot prin test, prin banca de întrebări. Adică creați mai multe întrebări care sunt întrebări pentru fiecare și în care fiecare student poate să primească o altă întrebare. Da? Am să mă opresc aici.